Controversatul afacerist Doru Șerban, zis Habitu, a fost cel care a dat startul arestărilor preventive în rândul VIP-urilor de la Gorj. Acesta a ajuns în arest în luna martie acestui an și a tras după el și alte persoane cunoscute din județ. Bărbatul se află și acum după gratii. Pentru ce ați fost reținut? Sunteți vinovat? Da. Sunteți vinovat? Normal, da, domnule. Mă arăt, vă rog frumos. Pentru ce? Tăceți din gură, vă rog. Nu știu pentru ce. A urmat apoi în luna iunie reținerea și ulterior arestarea preventivă a lui Florin Pavel, primarul suspendat al comunei Peștișani, și acesta se află în prezent în beciul poliției gorjene. Mai are însă o șansă să petreacă revelionul în libertate și asta pentru că în a treia zi de Crăciun, judecătorii de la Tribunalul Gorj vor analiza cererea sa de eliberare sub control judiciar. Ce v-am spus? De ce vă acuză? Vorbim mâine. Vă acuză că ați dormit-o? Nu. Da. De ce v-au spus? Care e acuzația? Abuz în serviciu. Unde? Legătură cu domnul Dan Floarea? Are legătură cu mai multe. Și cu domnul Habitu? Și cu domnul Habitu, și da. Cu stadionul de la Peștișani? Și cu stadionul, da. S-a trecut apoi la arestarea preventivă a reprezentantelor sexului frumos. Femeia de afaceri Maria Lupulescu și medicul veterinar Ana Guță au ajuns în noiembrie după gratile inspectoratului de poliție Gorj. Aprovină? Nu cred că este nici motiv să ne doar răutăți ale unora și ale altora. Ați prejudiciat bugetul satului? În niciun caz. Dacă în niciun caz. O să vedem după aceea. Judecătorii de la Curtea de Apel Craiova au prelungit vineri măsura de arestare preventivă pentru ambele femei cu încă o lună. Medicul veterinar este acuzat că a întocmit în fals o notă de inspecție prin care tone de carne figurau în mod fictiv ca alterate. Documentul ar fi ajuns la Maria Lupulescu pentru a scoate marfa de pe stoc. Procurorii au stabilit că prejudiciul ar fi de peste 12 miliarde de lei vechi. Femeia de afaceri este acuzată de evaziune fiscală în formă continuată și instigarea medicului la fals intelectual. Arestul poliției gorjene are o capacitate de 30 de locuri. Cei încătușați preventiv au la dispoziție televizor, dar și o bibliotecă. La nevoie pot beneficia și de consiliere psihologică. Mulți dintre ei sunt vizitați de sărbători de rudele care vin încărcate cu pachete.